Так, добрый день, меня слышно? Да, вас слышно. Я хочу предоставить слово председателю Ассоциации уйгурских школ, члена Ассамблеи народа Казахстана, Алматы, Казахстана. Казахстан. Вам слово. Презентацию можно включить? Prezentația видна? Eu aș vrea să vă rog să porniți prezentarea și spuneți-mi că se vede prezentarea. Ați putea împărtăși poate ecranul. Nu-mi iese. Porniți-o atunci de la dumneavoastră. Stimate președinte Republicii Moldova, stimați colegi, oaspeți ai conferinței internaționale, pentru mine am foarte multe emoții să vorbesc la conferința de nivelul acesta foarte înalt și să prezint școala cu predare limba uigură din Kazahstan. Astăzi, lumea devine din ce în ce mai variată. Noi trăim alături de persoane de diferite culturi, vorbim diferite limbi, avem diferite tradiții și, în final, puterea noastră este că putem fi diferiți, dar acționăm împreună. Kazahstan este o țară multinațională cu peste 130 de etnii. Și unitatea noastră, dar și asta este un respect față de diversitatea culturală. Această normă este prevăzută în Constituția Kazahstanului, care garantează fiecare etnie posibilitatea de a-și dezvolta limba. Aceasta oferă protecția drepturilor tuturor cetățenilor și aici este un rol important, este jucat de adunarea Kazahstanului și care unește toate etniile și promovează dialogul și înțelegerea reciprocă și adunarea Kazahstanului unește țara în condițiile diversității și la începutul anului 2022 în Kazahstan am avut 290.000 de persoane care erau uiguri, cam 2% și uigurii din Kazahstan vorbesc foarte bine rusa, kazahă și limba maternă și aveam teatru uigur de stat republican de comedie muzicală, aveam ziar în uigură. Uigura va zi, Asia astăzi, așteptări și așa mai departe. Și aceasta și reprezentanții acestea erau reprezentanți ai așa numitului Parlament și e vorba despre Senatul Parlamentului Kazahstanului și limba de studiu a limbii uigure este principalul instrument de păstrare a limbii și de transmiterea acestuia și aici vorbim despre limba uigură de predare. Sunt cam peste 17.000 de elevi primesc studii în limba maternă în 62 de școli. 5 școli sunt doar cu predarea limba uigură, 57 sunt combinate. Pe lângă aceasta, în cadrul programului educativ și în calitate de obiect facultativ, limba uigură este studiată de mai mulți copii de naționalitate uigură care studiază în alte școli, în alte limbi, se editează manuale, literatură artistică în limba uigură scrisă de scriitori naționali.
Educația multilingvă este un imperativ al timpului. Din păcate, educația multilingvă cu limba uigură este disponibilă doar în Kazahstan. Noi trebuie să educăm la elevi respect față de tradiții culturale și identitatea națională. După testarea națională în 2024, cei care au absolvit studii în limba uigură s-au confruntat cu bariere în ceea ce privește accederea în instituții de învățământ superior. S-a pus întrebarea despre necesitatea acestor școli. Școlile cu limba de instruire uigură, tagică și uzbecă au început să implementeze programe de educație multilingvă. Și școala din orașul Almaty, cu implicarea doctorilor în științe și cu suportul părinților și a societății, au început să implementeze modele bilingve de educație. Experiența școlii gimnaziului, care este un model de succes, constă din mai multe etape, 2009-2015. Accentul s-a pus pe studierea aprofundată a limbii de stat și, de asemenea, asupra implementării dreptate a educației bilingve în limba kazahă și uigură, la subiecte care fac parte din IMT. Este o testare după clasa 10 sau 11. Deci e vorba de istoria Kazahstanului și matematica. A doua etapă erau anii 2015-2020. A fost elaborat un program de dezvoltare a școlii policulturale și a fost implementat treptat metoda de educație multilingvă în limba uigură și kazahă. Și apoi urmează etapa de corectare a structurii de educație multilingvă. S-a elaborat planul și structura cu implementarea instruirii în limba uigură și engleză și se creează instruirea continuă multilingvă a elevilor. În 2022 am elaborat programul educativ pentru clasele 1-a, 4-a, 5-a, 9-a și 10-a, 11-a. Și acest program e parte a procesului de studiu și diapazonul de dezvoltare este destul de extins și se elaborează programe de studii individuale pentru clasa 10-a, 11-a. Eforturile principale sunt direcționate spre educația multilingvă. De asemenea, am pilotat programe de bacalaureat internațional în baza limbii materne. Aspectele principale ale modelului nostru de școală-gimnaziu sunt următoarele. Prin educația multilingvă, prin predarea unor subiecte în baza modelului CLIL cu integrarea limbii materne și a limbilor țintă. De asemenea, educația multilingvă implică elevii în studierea culturii și le permite să învețe limba uigură, kazahă și engleză. De asemenea, se organizează activități extracurriculare în diferite limbi, excursii la muzeu, la teatru și scopul acestor activități este crearea unui mediu multilingv. Ne dorim să oferim elevilor studii de calitate în baza standardelor bacalaureatului internațional cu cele mai bune elemente ale programului de educație din Kazahstan. Plus la aceasta ne dorim să dezvoltăm capacitățile individuale ale fiecărui elev și ne dorim să dezvoltăm motivația și potențialul elevilor prin activități de proiecte. Vedeți aici modelul școlii multilingve din gimnaziul 153 din Almaty, Kazahstan. Structura dată este actualizată odată la 5 ani, este corectată în caz de necesitate. Structura dată este pentru perioada 2025-2030. Vedeți că acordăm atenție specială studierii detaliate a limbii de stat din clasa 1 până în clasa 11. De asemenea, studierea subiectelor în limba maternă, în limba uigură. Ne dorim să păstrăm mai multe subiecte predate în limba maternă. În primul rând, în școala primară, la 100%, în clasa 3-a, 4-a, la 90% și apoi limba uigură este prezentă din clasa 1 până în clasa 11-a.
Deci, subiectele pe care le vedeți pe slide sunt predate în limba maternă uigură. De asemenea, se studiază engleza, sunt cursuri speciale pentru studierea aprofundată a limbii ruse. Deci folosim metoda CLIL pentru a preda subiecte în limba kazahă și uigură, istoria Kazahstanului în clasa 5-a 11-a, matematica 5-a 11-a, educația fizică și apoi științele lumii. De asemenea, se folosește metoda CLIL cu uigură și rusă, cu imersiune parțială la subiectul informatică și educația tehnologică. CLIL este folosit pentru limba uigură și engleză. Aici vedem biologia, chimia. Și pentru engleza la fel implementăm procesul de aprofundare. Noi ne dorim folosirea concomitentă a repertoriului lingvistic a copiilor, lucrăm cu engleza, kazahă, uigură. Deci, noi însă ne-am dorit să avem mai multă literatură și organizăm și concursuri cu premii. Proiectul 100 de cărți. Cei care citesc mai multe cărți primesc premii cărți de la sponsorii noștri. Avem activități în 4 limbi, excursie la muzeu, la teatru, cu scopul de a crea mediul lingvistic. Noi suntem într-o megapolis, avem teatru în kazahă, rusă, uigură și copiii se duc la spectacole și învață limba. Cluburi, diferite cercuri, diferite limbi. Și vedem rezultatele programului, vedem caracter măsurabil, vedem mai mulți elevi, am crescut de la peste 600 la 1300, avem în jur de 1500 de copii acum în program. Scorul mediu a crescut de la 59 la 111 și absolvenții noștri intră la Universitatea Nazarbayev și alte universități și de asemenea primesc granturi educaționale internaționale. Cu suportul înaltului comisar OSCE pentru minorități naționale am început să dezvoltăm un model sustenabil, replicabil al educației multilingve și putem astfel dezvolta experiența profesională. Acum, gimnaziul despre care v-am vorbit este o instituție de educație sustenabilă și este un centru metodic regional care generalizează cele mai bune practici de educație multilingvă în baza limbii materne în țările Asiei Centrale și Mongolia. Și mi se pare că am făcut 2 seminare online pentru școli din Gagauzia și am făcut și lecții online. Studii de calitate în baza limbii materne pot spori realizări academice, pot păstra diversitatea lingvistică și culturală și contribuie la consolidarea identității civice și a societății în general. Eficiența programului. 344 de elevi ai noștri au câștigat la concursuri internaționale. Cunosc limba kazahă foarte bine, limba de stat și de asemenea limba uigură. Rezultatele sunt confirmate la examene și concursuri. Elevii continuă să învețe în aceste limbi în universități, continuă să le folosească în familie și la limba kazahă. Noi reușim să luăm locuri la olimpiade naționale. Nivelul de cunoaștere al limbii engleze crește atât în elevi cât și la profesori. Noi aveam IELTS, TOEFL, CELTA și elevii noștri studiază în instituții de prestigiu. 42 de medalii de aur au luat elevii noștri, până acum nu era niciuna și mai mult de 50% intră la instituții de învățământ superior pe bază de grant. 73% se duc în instituții de învățământ superior, pe independență de promoție. Au abilități foarte bune de comunicare în limbi străine și de comunicare interculturală. Peste 50% de profesori au certificate internaționale de dezvoltare a capacității și participă în concursuri de prestigiu.
Pe 25 decembrie, 2025, am fost acreditați în cadrul bacalaureatului internațional pentru clase primare. Pe 13-14 aprilie am avut comisia pe bacalaureat internațional, programul MIP, și sperăm că rezultatele vor fi bune și în curând vom lua certificatul, precum că avem bacalaureatul internațional în baza programului MIP. Astea sunt rezultatele elevilor noștri, părinților noștri și celor care ne susțin. Educația multilingvă este cel mai eficient model de studii. Se păstrează limba maternă, se păstrează identitatea națională și culturală. Se învață limba de stat, se formează identitatea civică, se învață limbi internaționale, cum ar fi engleza, rusa și alte limbi. Sunt copii care absolvesc cu 7-8 limbi, învață franceză, germană și turcă. Un nivel foarte înalt de studii permite să intre la universități în Kazakhstan și în alte țări. Participă în mod egal în toate sferele de viață ale societății. Și care ar mai fi avantajele? Păstrarea limbii materne, a culturii și identității. Limba kazahă se învață la nivel funcțional. Limba maternă este baza culturii și spiritualității unui popor. Abai Kunanbayev ne chema să păstrăm caracterul pur și puterea limbii materne, pentru că ea este folosită pentru a transmite tradițiile. Abai scria că cunoașterea altor limbi, în special a limbii ruse, deschide calea spre știință și cultură și ne permite să învățăm din experiența altor popoare și să nu rămânem în urmă în dezvoltare. Cei care cunosc limbile devin mai deschiși. Limba maternă este baza gândirii, celelalte limbi sunt mijloace de cunoaștere a lumii. Ideea lui Abai este actuală până acum, cu toate că ideile lui au fost formulate la mijlocul secolului XIX. Trebuie să păstrăm limba noastră maternă și să folosim alte limbi pentru a descoperi alte limbi. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție. Vă mulțumim foarte mult și cu aceasta finalizăm primul panel de discuție. Limba nu sunt doar cuvintele, e vorba de memoria unui popor. Da isterim söylemeye hani onu ne kadar biz güzel birlikte kuvvette koruyacağız, o kadar biz yaşayacağız. Sağ olasınız. Şimdi varsa soruları ben isterim. Buyurun. Dacă este cineva care are întrebări, poftim. Todor Zanet, poet din Găgăuzia. Noi suntem împreună cu domnul Pașală. Cât de important este ceea ce noi povestim la moment, o să fie clar peste câteva decenii. Aici sunt concetățeni și din Turcia. S-a spus așa, dacă noi tot știm limba, noi știm numele nostru. Dacă vorbim de fenomenul învățării limbii găgăuze, noi trebuie să vorbim despre fenomenul păstrării limbii și dezvoltării limbii, nu numai de învățare. Au fost câteva sate și orașe
care sunt formate aproape de 200 ani în urmă. Este necesar de pornit activitățile și arta oamenilor care au predat, au învățat limba găgăuză, începând nu din anii 50 ori 60 secolului trecut. Limba găgăuză au fost învățată de la 1840, au fost învățată în biserici, unde învățau copiii nu numai la canoane religioase, dar și învățau copiii de a vorbi în limba lor maternă. Eu doresc să fie așa și să continue așa, permanent. Trebuie să știm toți împreună, nu numai pentru ca limba noastră maternă să supraviețuiască. Limba noastră este necesară, trebuie să fie folosită ca un instrument de comunicare. Este necesar să știm a vorbi. De a vorbi în limba găgăuză înseamnă de a comunica. Eu numai trebuie să știm toți că toți suntem uniți, să fim împreună, să facem ceea ce este necesar de făcut, de a păstra și a promova limba noastră. Mulțumesc! Acum avem o pauză de 30 de minute, apoi continuăm.